Am visat dintotdeauna că voi fi mamă. Andreea a apărut în viața mea acum 9 ani. Mi-am îndeplinit dorința, însă visul mi s-a năruit după 3 ani și 4 luni. Andrei a fost diagnosticat cu autism. Am aflat că voi fi mamă, mama Anei. Ana mea are acum 20 de ani. A fost o perioadă foarte grea, fiindcă nu am primit decât un diagnostic pe o foaie de hârtie. Și atât. Luca mi-a adus atât de multă bucurie când a apărut în viața mea. Când am aflat, mi-am dorit să fie surd decât diagnosticat cu TSA. Mereu mi-am dorit să fiu mamă. Ce vis frumos! Mi s-a îndeplinit. De 4 ani și 2 luni sunt mama lui Victor. De când l-am ținut în brațe, am simțit magia de a fi mamă. I-am urmărit fiecare mișcare, fiecare zâmbet, fiecare privire. Și totuși el nu căuta privirea mea. În spatele autismului este un copil, iar în spatele copilului este întotdeauna o mamă. Odată cu diagnosticul de tulburare de spectru autist, adesea mamele devin invizibile. Deci cum ar fi să intrăm în mintea unei mame, a unui copil cu autism? Oare ce simte, ce gândește? Iar asta este experiența pe care o creăm astăzi. Avem 4 cabine, 4 povești. Invităm participanții să intre în cabină, să se așeze pe scaun, să-și pună căștile și timp de 3-4 minute să asculte ce trăiește o mamă a unui copil cu autism. Nu este povestea doar a celor 4 mame, ci este povestea tuturor mamelor a unui copil cu autism. Disperare, nu știam ce pot face și cum pot face și unde pot face ca să ajung. În momentul în care am aflat diagnosticul, m-am convins că nu sunt eu cea care exagerează și că trebuie să pornim la drum pentru o recuperare sinceritatea copilului. Apreciez dorința lui de a stabili relații sociale, de prietenie cu cei din jur. Și ce dificil a fost să facem față marginalizării și discriminării. Un copil cu TSA are sentiment. Când ceilalți realizează că el suferă atunci când este marginalizat, exclus din grupul de prieteni. A avut multe crize de furie, a fost mereu irascibilă. E ușor să vedem din afară și să spunem, e ok, o să treacă, dar să trăiești asta, să știi că e posibil să trăiești asta, nu știu, e marcant așa, să treci prin toate emoțiile astea și mai ales că eu sunt tânără, adică nu sunt mamă și să mă pun în acele gânduri e, nu știu, foarte, foarte mult pentru mine. Foarte multe emoții la mijloc, pentru că nu neapărat că trăiesc eu ca mamă lucrurile astea, doar că acum pot să înțeleg mult mai bine pe mama grijile prin care treci și gândurile care vin în fiecare zi și cumva asta mă determină să fiu un pic mai înțelegătoare cu ea în momentul în care încearcă să-mi expună gândurile astea și vreau să o ajut mai mult pe partea asta, pentru că simt că singura e susținere din punctul ăsta de vedere. A fost foarte emoționant. Și acum cu teama să nu se înfurie și să facă iar o criză. Uneori nu văd viitoare, drumul. O iubesc pentru că există. A evoluat permanent. A devenit o tânără plăcută, prietenoasă. Mi-aș dori ca cei din jur să înțeleagă că acești copii sunt diferiți, dar au abilități pe care noi, cei tipici, nu le avem. Cea mai mare temere pe care o am este legată de independența lui pe viitor. Când am primit diagnosticul, am simțit că totul se prăbușește și nu are rost să trăiesc, și nu are rost. Copiii sunt ca fluturii care zboară în văzduh. Unii
se înalță mai sus ca alții. Însă fiecare zboară cât de bine poate. Fiecare este diferit, fiecare este special, fiecare este frumos.